anul 2016 am devenit și președinte. Am fost și vicepreședinte o perioadă de timp. Iar după aceea am devenit președintele acestui club. Întreaga conducere a clubului, Consiliul Director, Președinte și Adunarea Generală, este bine de ținut cont că este una voluntară, neplătită, nu există absolut niciun avantaj financiar pentru niciunul dintre membrii clubului. Vreau să spun treaba asta pentru că noi ne dorim și avem tot interesul ca lucrurile acestui să meargă foarte bine, atât eu cât și colegii mei, cât și echipa. În anul 2017, în luna mai, noi am luat medalia de argint. Am devenit vicecampionii României la handbal, în ligă. Este cel mai mare rezultat pe care l-am avut, cel mai bun rezultat pe care l-am avut în ligă de când este înființat clubul și de când ne aflăm și suntem înscriși în Liga Națională. Însă, odată și cu rezultatul ăsta, am avut și în aceeași perioadă de timp, am avut și o mare problemă. A fost finanțatorii, principalii finanțatori ai clubului, au fost efectuate niște controle și s-a stabilit că modul de finanțare nu este conform prevederilor legale. Controlul a fost efectuat de Curtea de Conturi. Din luna martie 2017 până în luna noiembrie 2017, clubul nu a mai fost, pur și simplu, nu a mai primit nicio finanțare, nu a mai primit nicio tranșă de bani de la cei doi importanți finanțatori. Asta ce a însemnat? Pe de o parte, se termina sezonul cu lotul care a câștigat medalia de argint, nu am mai avut posibilitatea să achităm salariile lotului respectiv, unde era Gabi Perianu, toată echipa, Zanfirescu, Mădălina Zanfirescu, toate jucătoarele care au fost în lotul respectiv. Noi ne mai primim bani din luna martie, nu am mai plătit salariile martie, aprilie, mai, iunie, care erau scadente pentru acel lot, deci mai mult de 3 luni de zile. În această situație s-a ajuns ca ele să introducă memorii la Federația Română de Handbal. Mă refer la lotul care a terminat anul 2017, mai. În acea perioadă, noi discutasem deja despre niște transferuri pentru următorul sezon, când a venit antrenor, deci a plecat domnul antrenor Costică Buceschi și a venit la noi la echipă antrenor domnul Florentin Pera. S-au făcut transferuri, să semnaseră contractele, dar, pentru că nu au existat sumele de bani alocate, o parte dintre jucătoare, mă refer în mod special la cele străine, nu am putut să achităm taxa din lipsă de bani, taxa pentru obținerea dreptului de joc în România, motiv pentru care mulți iubitori ai handbalului cunosc că jucătoare precum Dina, Medvedeva și Șteriova, Ștechii, nu au putut să intre pe teren. Ele erau în tribună la începutul sezonului, dacă vă aduceți aminte. Deci când a început sezonul cu domnul Florentin Pera antrenor, noi nu am avut un lot complet în anul 2017, în începutul de sezon. Deci, aveam memoriile cu fosta echipă, am început sezonul fără a putea înscrie jucătoarele respective în lot, poate să aibă drept de joc, și am început să înregistrăm și datorii la salarii și față de lotul cu care lucram, inclusiv din care făcea parte Alina. Abia în decembrie, la sfârșitul anului, câteva zile înainte de finalul anului 2017, ne-a fost plăcută plata în data de 28.12.2017. Primăria a avut ok-ul să facă plata cotizației pentru întreg anul 2017 calendaristic. Deci noi în anul 2017 până în 28.12 nu am avut posibilitatea să primim nicio sumă, nici 0 lei au fost primiți până la acel moment de la primărie. Iar Consiliul Județean în luna noiembrie. În decembrie, ianuarie, februarie, perioada când se fac transferul pentru următorul sezon competițional, noi, în situația noastră, nu era una favorabilă. Adică, am avut memorii la federații introduse de lotul care a terminat anul ca și vicecampioană, aveam întârzieri și memorii introduse de echipa actuală, din momentul ăla de atunci, care l-aveam în sfârșitul anului 2017, și în momentul ăla, Elenei Voicu i s-a admis memoriul și a fost declarată liberă de contract. Iar perioada de transferuri pe care am discutat-o și o discutasem cu antrenorul de atunci, domnul Florentin Pera, și ulterior cu următorul antrenor, domnul Berbeci, care a fost în prima parte a anului, nu a fost ceea ce ne-am dorit noi. Deci nu s-a putut realiza. V-am spus, motivul a fost instabilitatea din punct de vedere a plăților și memoriile introduse de jucătoare. Iar era cunoscut că Brăila are aceste probleme.
Deci clubul acesta nu are activitate economică, patrimonială, producătoare de venituri. În momentul când ești pe o perioadă atât de lungă lăsat fără bani, nu pentru că nu s-a mai dorit, pur și simplu au fost niște organe de control. Asta a fost condiția. Bine că s-a finalizat cu bine. Este normal când eu mă duc în piață să închei contracte, să existe o reținere din partea tuturor. Tocmai pentru că viața în ultimii 20 de ani, 25 de ani, a dovedit că au fost cluburi foarte puternice, care au făcut o figură foarte bună și în Champions League și în Cupele Europene, și care s-au închis, și mă refer în special Orchim și Baia Mare, și care au fost jucătoare care dintr-un sezon au primit doar două salarii, iar restul salariilor n-au mai primit nimic, chiar dacă ele au jucat. Și este normal ca eu când mă duc, după un sezon dezastros în care fostul lot spune că nu și-au primit salariile, actualul lot spune că nu și-au primit salariile, iar 3-4 jucătoare stau în tribună pentru că nu pot fi înregistrate, că nu sunt plătite taxele, eu după aceea mă duc la o jucătoare ca Alina, care poate era la altă echipă, dar care face o figură bună, dau exemplu că e prezentă, și mă duc și zic că nu am vrea să vin la Brăila cu un salariu mai bun decât ăla. Iar, bine, îmi zice George, rămâne o discuție deschisă și intră pe Google și caută. Hai și adună Brăila. Alte chestiuni cu așa, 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 intră și pe Prosport și pe aia când o sun. Hai, Alina, semnă că dăm un salariu cu 5% mai mare decât ai acolo. Păi, George, știi care e chestia? Decât să vin la voi pe un salariu pe 5% mai mare, dar cu risc să nu primezi nimic 90%, mai bine rămân eu cu un salariu la fel, într-un un club în care îmi primesc sumele de bani. Și cam așa se pune problema. Iar ele sunt aici și cred că vă pot confirma. Logic. Iar eu, mie îmi pare rău că dorința este foarte mare. Domnul Roșca nu a venit la Brăila pentru că simplu fapt că nu avea ce să facă acasă sau nu avea ce să ocupe. Cu siguranță vă zic. A venit să face performanță. A venit un antrenor foarte bun care are nevoie de suportul nostru. Iar și Alina, și Elena, că sunt și celelalte jucătoare, toată lumea își dorește o medalie la gât. Nu cred că este vreo jucătoare să zică că eu nu doresc, că vreau să rămân în locul 10.